Generația de aur, să știți că nu va uita ceea ce a pățit de la acest domn Burleanu și mai ales de la protectorul lui primar Vasile Dâncu, adică Mama Dâncu, cum am spus. Mama Dâncu, am înțeles. Îngăduiți-mă o paranteză Vă rog, aici, ca să domnul. vedeți caracterul și cum se lucrează. Domnul Dâncu mi-a trimis cineva de la Cluj aseară un poster, Da. pentru că începe campania pentru alegerile din 6 decembrie, un poster cu Dâncu. Așa. S-ar putea să-l aveți și dumneavoastră pe acolo, să-l afișați. Dâncu mare și într-un colț mic PSD. Îi este rușine cu PSD? De ce nu se afișează cu PSD domnul Dâncu? Dar vreau Bine să că l-a vă pus spun sigla cu FRF, că domnul Dâncu- Popescu. Așa. Vreau să vă spun că domnul Dâncu va fi în competiție directă cu un membru al Generației de Aur, cu Dorinel Munteanu, care va candida la poziția de senator pentru Cluj.